Bitonic Rosa Spirit este un complex natural de vitamine B extras din fructe și legume cu acțiune antistres și pentru relaxare. Produsul Bitonic Rosa Spirit este 100% vegan, nu conține zahăr, nu conține gluten, nu conține organisme modificate genetic. Micronutrienții din Bitonic Rosa Spirit sunt obținuți prin presare la rece și încapsulați într-un mediu aseptic, tocmai pentru a păstra proprietățile nutritive. Complexul de vitamine B are rol în menținerea metabolismului energetic și în contracararea stării de oboseală. Totodată are rol în susținerea sănătății sistemului nervos. Hai să vedem câteva exemple. Vitamina B1 sau tiamina este cunoscută și vitamina capacității intelectuale, pentru că ajută la puterea de concentrare și de învățare. Despre vitamina B5 se cunoaște că este cea care încetinește procesul de îmbătrânire și asigură sănătatea întregului sistem nervos. B9 sau acidul folic este esențial pentru sănătatea fătului și a femeii însărcinate, pentru că ajută la o dezvoltare normală a sistemului nervos. Vitamina B12 este bine cunoscută ca fiind esențială în special în dieta celor care sunt vegetariani și vegani. Aceasta ajută la formarea celulelor roșii, la formarea neurotransmițătorilor și la sinteza ADN. Deficiența de B12 are repercusiuni asupra întregului organism, poate da stări de anemie, de moleșeală, nu stări de bine. De aceea recomandăm Bitonic Rosa Spirit persoanelor care își doresc un sistem nervos fortifiat, celor care își doresc o stare de bine, de relaxare, dar și pacienților cu avitaminoze, celor care ies din perioada de convalescență și femeilor însărcinate. Cum se administrează Bitonic Rosa Spirit? Experții noștri recomandă cure de câte 2 luni, primăvara și toamna, cu 2 capsule pe zi, în 2 reprize după mesele principale.